În 1475, după victoria de la Vaslui, Ștefan cel Mare a simțit respirația Imperiului Otoman. Mehmed al II-lea, obligat să își reconsidere planul, a renunțat la atacul direct. Strategia a devenit hărțuială. Încercuiri, blocaje și înaintări lente, menite să-l macine. Ștefan a înțeles că terenul era arma lui, iar orașele nu trebuiau apărate. A ales retragere tactică, lăsând inamicul să creadă că îi controlează traseele. Apoi a lovit în gherilă, folosind scurtături prin păduri și atacuri temporizate. Fiecare izbucnire era ca un ceas, apoi liniștea revenea, iar otomanii se pierdeau în cercuri. Mehmed al II-lea, prins între nevoie și rezistență, a început să își abandoneze planul inițial. În 1476, eșecul a devenit prețul unei strategii schimbate prea târziu, în fața unei conduceri agile. Ștefan cel Mare a demonstrat că o victorie nu se termină la bătălie, ci în felul în care continui.